Bună seara! Doresc să vă arăt cum se poate de trăit frumos și de creat raiul pe pământ. La moment mă aflu în grădina casei unde locuiesc și m-am învățat să fac de toate. Așa, cu mânuțele proprii, din ce am. Și zmeură, și coacăză, și roșii. Așa am învățat de la părinți. Să pun, să am de toate. Dincoace trandafirul care mai recent vi l-am arătat, deja este în floare. Sunt pasionat de natură și de frumos.